Este ora 13, bună ziua, bine v-am regăsit, vă mulțumesc foarte mult că ați ales să ne urmăriți și astăzi. Vom aborda în emisiunea din această oră un subiect care ridică multe semne de întrebare cu privire la modul în care funcționează sistemul medical românesc, și anume exodul medicilor în străinătate. O problemă reală dacă ne uităm la datele statistice, care arată că numărul medicilor care părăsesc România este în continuare unul ridicat, chiar dacă problema salariilor a fost rezolvată, știm, aceasta a fost principalul aspect din cauza căruia medicii au părăsit țara noastră. Și îl avem alături de noi pe unul dintre medicii români care a plecat o perioadă de timp să profeseze în străinătate, în Germania. Ulterior a preferat să se întoarcă și să se ocupe de pacienții de aici, din România. Și îl salut pe doctorul Octavian Popescu, medic specialist în chirurgie generală și viscerală. Bună ziua, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența. Vă mulțumesc pentru invitație. De asemenea, acum deja v-am obișnuit în medicul Nicolae Fotin, specialist în politici de sănătate, este în platou alături de mine. Vă salut și pe dumneavoastră. Bună ziua, bine v-am regăsit. Eu sunt Alenta Sângerzan, încep vechiar acum 360 medical. Și începem dezbaterile. M-aș adresa domnului doctor Fotin pentru început. Vreau să vă întreb, domnule doctor, cum stăm la capitolul cifre? Sunteți omul cifrelor aici la emisiunea 360 Medical și mereu ne prezentați datele statistice în ceea ce privește exodul medicilor. Este, cred, evident pentru oricine că atunci când vorbim de sisteme sau de sistemul de sănătate, cea mai importantă resursă a acestuia e reprezentată de resursa umană, de specialiștii din sistem. Iarăși nu este un secret sau o necunoscută pentru nimeni, de altfel, că nu de multă vreme tot auzeam de medici care părăsesc în număr mare România. De altfel, cred că dacă mi-amintesc bine, chiar și un președinte spunea medicilor că pot pleca dacă nu le convine în România. Însă, atunci când noi, duminică de duminică, vorbim de starea sistemului de sănătate, de exemplu, nu trebuie să uităm acest aspect, că avem nevoie de această resursă în sănătate. Și că nu putem vorbi de un sistem de sănătate performant fără această resursă. De altfel, în ultimii ani, noi am tot discutat despre poziționarea României în raport cu alte sisteme de sănătate. Și la cele mai multe capitole, România nu stătea deloc îmbucurător. Legat de exodul medicilor, există diverse date care arată că vorbim de ordinul miilor atunci când ne referim la medicii care au ales să părăsească România, fiind estimate pe baza cererilor de documente pe care aceștia le solicitau diverselor autorități din România cu scopul de a pleca și a profesa în alte țări. Germania, Franța și Marea Britanie fiind topul țărilor care au beneficiat de experiența și de pregătirea medicilor pregătiți în România. Între 2000 și 2016 erau estimați a fi peste 14.500 de medici care au solicitat documentația necesară plecării în străinătate. De altfel, există și alte rapoarte, cum ar fi cele făcute de Comisia Europeană prin OECD, care arăta că o treime din medicii născuți și pregătiți în România au plecat, fiind sau plasând România în topul, pe primul loc la nivel mondial, în ceea ce privește migrația personalului din sănătate. Și aici nu vorbim doar de medici, pentru că sistemul cuprinde de asemenea personalul mediu, sanitar, asistenții medicali care au plecat cu zecile de mii și personalul auxiliar, infirmiere, brancardieri și alți specialiști din domeniul sănătății. Începând cu 2016, când într-adevăr la nivelul Ministerului Sănătății au început să se elaboreze niște strategii pe termen lung cu privire la măsurile care ar putea fi luate pentru retenția personalului în sistem,
s-au elaborat masterplanuri regionale adoptate prin ordine de ministru și s-au implementat niște măsuri care au avut ca scop retenția, reținerea medicilor în România. Una dintre ele fiind binecunoscută legea salarizării, care a încercat să compenseze, să regleze situația salarială a personalului din acest sistem, diferențele salariale fiind poate pe primul loc în cauzele care au condus la această plecare a medicilor din România. Și totuși nu a fost doar acest aspect care a influențat. A fost unul important, dar desigur că sunt multe alte aspecte care contribuie la decizia unui medic de a părăsi țara. Vreau să ne spună domnul Popescu, care ar mai fi, domnule doctor, vreau să ne povestiți puțin cum au decurs lucrurile în ceea ce vă privește. A stat destul de mult în Germania, din câte am înțeles. Am aflat așa câte una alta despre activitatea profesională a domnului doctor Popescu înainte de emisiune. Ce v-a determinat să plecați în afară? Din timpul facultății m-am orientat să fac rezidențiatul într-o țară străină, în Occident, unde lipsa materialelor nu era un impediment. Și m-am hotărât să fac practica de vară din timpul facultății într-un spital în Germania, mai ales pentru a mă convinge că sistemul medical german este un sistem apropiat mie, la care să mă pot adapta. Și faptul că spitalul îmi poate oferi cea mai bună pregătire în domeniul în care activez, chirurgia generală. Asta s-a și întâmplat. În anul 5 din facultate am făcut 3 luni de practică medicală într-unul dintre cele mai mari centre de chirurgie oncologică, chirurgie colorectală, dar și chirurgie de urgență din regiunea Bavaria. Acolo m-a impresionat foarte mult calitatea actului medical, profesionalismul, echipamentele de ultimă generație pe care le aveau, dar și rigurozitatea germană, care m-a făcut să îmi doresc să cresc într-un astfel de mediu ca tânăr medic și m-a determinat să învăț limba la nivel matern și să mă întorc ulterior ca medic rezident la finalizarea facultății. Cu o lună înainte de examenul de licență, aici în București, am primit răspuns de la clinica de chirurgie. Bineînțeles că deja mă cunoșteau și am trimis o scrisoare de intenție. Se așteptau să îmi doresc să mă întorc. Am primit răspuns că m-au acceptat ca început jobul de medic rezident. Foarte frumos. Sunt curioasă cum v-au primit germanii. Sincer, nu am. Nu cred că ați fost nici primul și nici ultimul care a mers din România, că tocmai asta este tema discuției, acest fenomen, dar probabil nu era o comunitate, sau era, mă contraziceți dacă nu am dreptate, o comunitate mare de medici români acolo unde ați profesat? Când am început, nu, dar cu timpul, în cei 9 ani de zile de experiență acolo, s-au adunat foarte mulți români, adică nu exista secție unde să nu fie cel puțin un medic român. Adică fiecare specialitate avea cel puțin un medic român. La noi, în chirurgia generală, au fost 7 medici români în total, la final, înainte să plec. Și acum întrebarea firească, de ce v-ați întors? 9 ani a spus că asta. 9 ani. 9 ani. Mult. De ce v-ați întors? Ce v-a determinat să reveniți în România? Am să vă spun o poveste. Clinica de chirurgie oncologică din Germania este renumită și atrage pacienți din toată lumea, dar și pacienți din România. Și faptul că eram medic român acolo ușura foarte mult lucrurile pentru pacienții români, pentru că aveau un medic care le vorbea limba, care putea ghida pe tot parcursul tratamentului. Că vă dați seama, un pacient român care ajunge pentru prima oară în Germania și mai ales pentru un tratament medical trece prin multe stări emoționale, mai ales că este departe de familie, departe de prieteni, într-o țară necunoscută unde nu cunoaște limba și poate nici măcar limba engleză nu o cunoaște să poată vorbi cu medicii respectivi.
Și am ajuns să operăm împreună cu profesorul Schmitz-Wintal, mentorul meu, foarte mulți pacienți din România și ne-am pus des întrebarea cum ar fi să operăm acești pacienți folosind aceleași tehnici din Germania, dar la ei acasă în România. Am să vă spun o poveste de ce ne-am pus această întrebare. Am avut un caz, un pacient român care a fost operat, a avut o operație mai agresivă pentru o boală mai agresivă, care a fost internat o perioadă mai lungă de timp la noi în spital și la un moment dat a ajuns, din punct de vedere psihic, să fie din ce în ce mai rău. Și vindecarea la fel, nici mai bine, nici mai rău, a rămas pe o linie dreaptă, din păcate. Am discutat cazul în comisia noastră internă de chirurgie, am vorbit cu familia, am vorbit cu pacientul și până la urmă am luat decizia să trimitem pacientul acasă. L-am urmărit în continuare de la distanță și după foarte puțin timp am observat că pacientul îi merge foarte, foarte bine. Că acesta era cu totul un alt om. Practic și-a revenit la viață după o perioadă scurtă de timp și care este concluzia? Pacienții se vindecă cel mai bine la ei acasă. Și asta ne-a determinat să ne întoarcem în țară împreună cu domnul profesor și să operăm pacienții la ei acasă. Pentru că partea psihică joacă un rol foarte important în vindecarea pacientului și de aceea încercăm să ne motivăm pacienții să lupte pentru boala lor, dar la fel încercăm să tratăm pacienții la ei acasă, aproape de familie, aproape de cei dragi, pentru a spori această vindecare. Dar vă permite sistemul să aveți parte de aceleași facilități ca în Germania, nu știu, de aceeași aparatură, pentru că exact ăsta a fost motivul pentru care spuneți că ați preferat să profesați acolo. Da. Medicina a evoluat foarte mult în ultimii 9 ani de zile, cum am părăsit-o eu la sfârșitul facultății. În România mă refer, și spitalul privat cu care noi cooperăm ne pune la dispoziție toate echipamentele de care avem nevoie. De exemplu, dacă avem nevoie de ceva special pe care folosim în Germania, vorbim cu spitalul și ne va pune la dispoziție pentru a oferi același standard din Germania. Vreau să vă întreb care ar fi deosebirile între, per ansamblu, între România și Germania și dacă sunt asemănări între cele două țări. Fiind plecat de atât de mult timp și nelucrând, adică abia am început activitatea în România, o să vă spun doar experiența mea din Germania. De exemplu, la țară, și când spun țară, adică între sate, pe un deal, se află o clinică mică, dar foarte dotată, cu absolut tot ce trebuie să asigure tratamentul pacienților din zona respectivă, tratamentul de urgență, dar și tratament electiv, adică tratamentele programate pentru cancere incipiente, diagnosticate foarte precoce. Aceștia sunt pregătiți în aceste clinici, medicii din aceste clinici sunt pregătiți în chirurgia laparoscopică, chirurgia minim-invazivă și aplică această tehnică în peste 90% din cazuri, pentru că sunt cazuri de cancer incipiente sau alt tip de chirurgie simplă, de exemplu hernii sau coleciști, unde pot aplica acest tip de chirurgie într-un procent foarte, foarte mare. Dacă există un caz mai complex, îl vor trimite către centrul universitar, de exemplu către clinica unde am lucrat eu și ne vom ocupa în continuare de caz. Clinicile mai mari, clinicile universitare, aplică tehnica laparoscopică minim-invazivă în peste 50% din cazuri pentru că au cazuri foarte complexe, unde este necesară de multe ori chiar și chirurgia deschisă. Acest procent de 50% este peste media din Germania, care se află sub 50% la clinica unde am lucrat eu. Și vă dați seama că un chirurg care lucrează în acest mediu și operează un volum mare de operații minim-invazive este foarte bine pregătit în acest domeniu și poate ajuta pacienții să se recupereze foarte repede, să plece acasă după operații mari oncologice, chiar și după 3 zile.
Deci odată chirurgia laparoscopică se aplică într-un procent foarte mare în toată Germania, chiar și în clinicile mici de la țară, dar și în clinicile mari. Nu sună asta, clinicile mici de la țară, noi avem clinici doar în marile orașe și puține. Vă dați seama că în sistemul medical german se investesc foarte mulți bani și de foarte mult timp. Adică este o diferență enormă în ceea ce privește capitalul care este investit în acest domeniu. O altă diferență ar mai fi, adică nu știu dacă e diferență, era la ora actuală atunci când am plecat din România, era pregătirea medicului rezident. Când am fost angajat, am avut în grijă aproape 30 de pacienți. Singur, mă ocupam de pacient de la venirea în spital, participam la operație și apoi la externare și ne ocupam și de urmărirea de după externare. Vă dați seama că acest volum mare de cazuri văzut zilnic ne lua și foarte mult timp, adică programul de lucru era de 8 ore jumate. Începea la ora 7 jumate și se termina la ora 4, dar pot să număr pe degete zilele în care am plecat la timp de la, după cele de la 8 spital. Ore. După cele 8 ore. Și un medic rezident nu cooperează cu un singur medic primar. Un medic rezident cooperează cu absolut toți medicii primari, ceea ce este foarte important pentru că învață cel puțin șapte stiluri diferite de a opera, ceea ce este foarte important în pregătirea unui medic chirurg. În Germania cum funcționează lucrurile din acest punct de vedere? Medicii rezidenți au specialiști care îi coordonează pe tot parcursul activității sau volumul de muncă este mai scăzut? Nu, tocmai asta vă zic, că în Germania era așa. Adică în Germania era așa. Da. În România, din câte știu, când am plecat acum 9 ani, un medic rezident colabora cu un singur medic primar pe tot parcursul rezidențiatului. Și dacă, Doamne ferește, medicul respectiv primar nu avea destule cazuri și pregătirea era restrânsă. Dar așa fiind, având în grijă 30 de pacienți și lucrând cu absolut toți medicii primari, ajută foarte mult în pregătirea absolut medicilor rezidenți. Domnule doctor Fotin, vreau să vă întreb de ce continuă acest fenomen, că e un fenomen la nivelul României, al exodului medicilor din țara noastră. Datele Colegiului Medicilor arată într-adevăr o îmbunătățire din acest punct de vedere, însă totuși avem medici tineri cu expertiză școliți aici în România care preferă să meargă în afara țării să profeseze, chiar dacă o perioadă scurtă. O să aflăm imediat ce face acum în România domnul doctor Popescu. Trebuie să privim această migrație care, într-adevăr, conform datelor Colegiului Medicilor, se pare că a scăzut. Spuneam că până la nivelul anului 2016 vorbeam de mii de ce țară. În 2021, dacă raportăm aceste cereri la 2016, constatăm că au scăzut cu 50%, de la aproximativ 1400 și ceva de cereri la vreo 700 și ceva. Vorbim de intenții, nu înseamnă că acești oameni au și părăsit țara efectiv, dar este indicatorul care a fost luat în calcul și în anii anteriori. Ne aflăm într-o piață liberă a muncii, trebuie să ținem cont de acest lucru și întotdeauna vor exista persoane care, dintr-un motiv sau altul, vor alege să lucreze în altă parte. Importantă este însă, important este ca impactul plecării acestor persoane, al acestor specialiști, să fie evaluat în acord cu nevoile de sănătate ale României. În acest sens au fost luate niște măsuri, apropo de rezidențiat, de exemplu, nu mai de curând decât în 2020, în care au fost făcute niște modificări la nivelul modalității de desfășurare a rezidențiatului prin includerea
unui număr de centre de spitale, altele decât centrele universitare obișnuite, în pregătirea acestor rezidenți, ceea ce, într-adevăr, le conferă o arie de specialitate mai largă. Au fost incluse spitale private în aceste posibilități de pregătire, deschizând noi orizonturi pentru acești tineri specialiști. Alte motive, sigur că putem vorbi de diferențele între dotările sistemelor, dacă ne referim la cel german și la cel românesc. Însă nu putem să nu constatăm că în ultimii ani au fost făcute progrese în acest sens, au fost posibilități de accesare de fonduri europene, au fost dezvoltate programe de sănătate la nivelul Ministerului Sănătății, a crescut un pic, deși încă mai e mult de recuperat, cheltuiala alocată per capita ca procent din PIB pentru sănătate. Toate aceste lucruri, sigur că nu se pot întâmpla peste noapte. Faptul a mai venit fost, și pandemia, n-a mai încurcat puțin socoterile. Faptul că au fost ani și... în care sistemul a fost ținut subfinanțat, nu are cum să fie rezolvat și toate aceste aspecte să se rezolve peste noapte. Dar acel indicator de cereri, cum spuneam, arătând o scădere, înseamnă că cel puțin unele dintre problemele cu care se confruntau tinerii medici înainte au fost rezolvate și iată că intenția lor nu mai este neapărat de a pleca din țară. Este sau ar fi de dorit acum să vadă autoritățile, statul român, cum poate să facă ca acești medici să se întoarcă, astfel încât sistemul de sănătate să beneficieze de expertiza acestora, pentru că pe lângă pregătirea în specialitatea respectivă, acești medici s-ar întoarce cu multe alte aspecte benefice sistemului. O să vedem unul în ce fiind fel mentalitatea. O să care... vedem în ce fel beneficiem de expertiza domnului dr. Popescu acum în țara noastră, dar după o foarte scurtă pauză de publicitate, vă promiteam că o să vedem după publicitate și ce face acum domnul dr. Popescu aici în România și bineînțeles cum s-a adaptat. Dacă mai trebuie îmbunătățit ceva la sistem acum față de cum era în urmă cu 9 ani când a preferat să profeseze în Germania. Ne întoarcem în câteva minute. Continuăm discuția noastră despre exodul medicilor din România și în platou alături de mine, vă reamintesc, este doctorul Octavian Popescu, medic specialist chirurgie generală și viscerală, un exemplu clar că pot să revină medicii în țară, chiar dacă inițial optează pentru a profesa în altă țară. 9 ani a stat în Germania, domnule Popescu, și vreau să le spuneți telespectatorilor ce faceți acum în România. În România vom aplica exact metodele de tratament pe care le-am practicat în Germania, și anume chirurgia invazivă pentru chirurgia oncologică, asta înseamnă cancere de stomac, cancere de esofag, chirurgia metastazelor hepatice și mai ales chirurgia colorectală. Aveți în momentul acesta toate condițiile necesare să profesați, să vă supra-specializați, dacă vreți, în chirurgie viscerală? Asta este ceea ce faceți dumneavoastră? În România au evoluat foarte mult lucrurile și spitalul cu care colaborăm, v-am spus și mai devreme, ne pune la dispoziție tot ce avem nevoie pentru a oferi același standard de tratament din Germania. Și practic putem face fix același lucru pe care l-am făcut și în Germania până acum. Trebuie să mai luăm o scurtă pauză, îmi spun colegii din regie, după care revenim pentru concluzii în doar câteva minute. Ne întoarcem. Am revenit în direct pentru ultima parte a emisiunii 360 Medical de astăzi și continuăm discuția cu domnul dr. Octavian Popescu și cu doctorul Nicolae Fotin despre exodul medicilor din România. Domnule Popescu, vreau să vă întreb dacă vă ajută experiența și expertiza din Germania în tratarea pacienților cu cancer colorectal din România.
Desigur, am fost specializat, supra-specializat în două centre mari de chirurgie colorectală, odată în centru din Germania și odată special pentru partea de rect într-un centru din Franța, în centru universitar Bordeaux, sub tutela domnului profesor Rullier, renumit chirurg pentru operațiile de rect. Și este foarte important ca pacienții cu astfel de patologie, adică cancere colorectale sau boli inflamatorii intestinale, diverticulită, chiar și proctologie, să se adreseze unui medic supra-specializat în chirurgie colorectală, pentru că dacă se duc la un medic care nu face de rutină aceste operații, medicul poate pierde din vedere anumite aspecte importante. Să vă dau un exemplu clar. Avem pacienți, chiar și pacienți tineri, care suferă de cancer de rect, situat foarte jos în apropierea sfincterului anal, și aceștia sunt condamnați, în multe cazuri, în multe spitale, la o viață permanentă cu anus contra naturii. Vă dați seama ce impact are asta asupra vieții unui pacient, mai ales tânăr. În Bordeaux am învățat o tehnică nouă care ne permite să salvăm sfincterul anal în cazul tumorilor situate foarte jos în apropierea mușchiului, care ne ajută să ținem scaunul. Este o tehnică tot minim invazivă prin care două echipe operează simultan. O echipă operează minim invaziv laparoscopic prin abdomen și a doua echipă operează minim invaziv cu o platformă de laparoscopie pe care o introducem în anus fix sub tumor și vedem exact marginea de jos a tumorii și știm exact unde să tăiem, așa, în așa fel încât să salvăm sfincterul anal și să tăiem în țesut sănătos. Practic să îndepărtăm tumora în țesut sănătos, să nu rămână celule tumorale în urmă. Și apoi vom putea lega capetele colonului sănătos la partea de sfincter anal sănătoasă și vom reface practic continuitatea intestinală fără anus contra naturii definitiv. Foarte interesant. O tehnică foarte interesantă. Mai avem doar câteva minute la dispoziție și vreau să-mi răspundeți scurt la următoarea întrebare. Ați mai plecat din România acum că ați venit și ați văzut cum stau lucrurile aici și că puteți să salvați vieți și cu precădere a conaționalilor? Cred că bucuria este un pic mai mare, nu? Da. Și realizarea profesională. Așa este. O mare bucurie să putem ajuta pacienții români aici la noi acasă, dar aș pleca în străinătate doar pentru mici cursuri, adică nu aș renunța la asta. Pregătirea este importantă pe tot parcursul meseriei noastre până ieșim la pensie. Trebuie mereu să fim up to date cu fiecare noutate care apare și aș pleca doar pentru anumite cursuri sau să merg în anumite centre unde se face o anumită tehnică nouă pe care să pot să o aplic în continuare și aici. Domnule doctor Fotin, vreau să tragem scurte concluzii cu privire la acest fenomen. Am văzut că cifrele sunt în ușoară regresie, încă nu avem parte de stopare acestui fenomen de exod al medicilor. Eforturi din partea autorităților pentru a-l stopa, dar pare că nu suficiente, nu? Nu putem să nu apreciem ce s-a realizat până acum. Iată un exemplu că se poate și reversul acestei situații. Cum deja am auzit, se constată că sistemul medical din România a suferit oarece îmbunătățire, astfel încât diferențele acestea să nu mai fie atât de mari. Trebuie să nu uităm, și noi am mai spus acest lucru, sistemul este făcut de oameni, după principiu omul sfințește locul. Și atunci, sigur că acești specialiști care se întorc cu know-how altor sisteme nu au cum să nu contribuie pozitiv la îmbunătățirea sistemului românesc. Da, vă mulțumesc tare mult, domnilor, pentru prezență. Multă baftă în continuare, domnule doctor Popescu. Domnule Fotin, ne revedem duminica viitoare. Pe final, vreau să vedem care au fost și cele mai accesate știri de pe platforma 360medical.ro. Prima știre a fost legată de un avertisment al doctorului Adrian Pană,
consultant în politici de sănătate și management sanitar, cu privire la osteoporoză, care, spune el, reprezintă o problemă de sănătate care afectează o mare parte din populație. Cu toate acestea, multe fracturi osteoporotice nu sunt raportate sau codificate corect în România. Puteți vedea întregul interviu pe 360medical.ro. Un alt subiect important discutat în ultimul timp este vaccinarea împotriva infecțiilor pneumococice și efectul acestea asupra scăderii pneumoniilor comunitare. Conferențiarul universitar dr. Mihai Craiu, medic pediatru, consideră că programul național de vaccinare trebuie să includă vaccinarea antipneumococică și la vârste mai mari și nu doar în primul an de viață ca în prezent. Detalii și despre acest subiect găsiți tot pe 360medical.ro, unde puteți citi și un interviu acordat de profesorul universitar dr. Bogdan Timar, decanul Facultății de Medicină din cadrul UMF Victor Babeș, Timișoara, care vorbește despre diagnosticarea neuropatiei diabetice. Profesorul a explicat că această complicație este frecventă la pacienții cu diabet zaharat din România și poate avea consecințe grave, în timp ce un diagnostic într-o fază timpurie crește șansele unei intervenții eficace și de lungă durată. Aceasta a fost emisiunea 360 Medical de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Ne revedem la fix, la Talk pe 1. Vă aștept!